Ca urmare a avertizării meteorologice de cod galben de caniculă, sub care se află sud-estul țării, primăria municipiului Galați a început organizarea centrelor de prim ajutor în 10 locuri din oraș. Acestea se află în centrele comerciale din centru, Podcoava de Aur, Micro 19, Micro 21, Micro 17, Micro 16, Micro 39C, Micro 40, în Piața Centrală și în Piața Țiglina 1. În aceste locuri prevăzute cu sisteme de climatizare, gălățenii vor putea bea apă, iar cei doi asistenți de la Serviciul de Asistență Medicală al Primăriei Galați, prezenți în fiecare locație, vor acorda primul ajutor în caz de urgență. Centrele vor fi deschise vineri și sâmbătă, în intervalul orar 11-16. Medicii le recomandă oamenilor să evite în aceste zile caniculare expunerea prelungită la soare, să petreacă 2-3 ore în locuri prevăzute cu aer condiționat, să poarte pălării de soare, haine lejere și ample din fibre naturale de culori deschise. Trebuie să bem zilnic aproximativ 2 litri de lichide, evitând alcoolul, cafeaua și sucurile carbogazoase. Medicii mai recomandă consumul ridicat de fructe și legume proaspete. De asemenea, o grijă deosebită trebuie să purtăm copiilor și vârstnicilor.